Salutare, salutare pentru toți și fiecare! Hai să facem o gustare împreună cu cei de la Savoare. Cu cei de la Savoare la Maxim. Bună ziua, stimați prieteni, urmăritori, bucuroși că ne revedem din nou la canalul nostru YouTube și gătim împreună o mâncare delicioasă la ceaun împreună pentru familia și pentru cei dragi. Astăzi este zi de sâmbătă, deci dimineață ne-am sculat și tot cu gândul la mâncare, la vreo gustoșenie care să fie pregătită la ceaun. Însă lenea cu coană mare. Nici eu, nici soția nu era gata să scoale din pat să pregătească ceva. Și atunci am decis, hai să mergem împreună la piață, să procurăm niște alimente proaspete din care să preparăm o mâncare foarte simplă. Ne-am gândit ce poate să fie mai simplă decât o carne de pui înăbușită în ceapă. Pui în sos de ceapă, gătită la grătar și servită cu o garnitură din... nici nu știam din ce să facem garnitura. Sau cartofi, sau o mămăligă, sau un hriș. Dar ne mai gândim. Pentru pregătirea rețetei care a fost propusă, și anume carne de pui în sos de ceapă, avem nevoie de, în primul rând, avem nevoie de pui. Astăzi a fost procurată o găinușă și un cucoșel. Vedeți, cucoșelul este mai galben, mai gustos, cred că o să vedem după ce o să fie pregătit. Însă și găinușa are gustul său specific. De asemenea avem nevoie de usturoi, de 3 kg de ceapă. Ceapa deja este pregătită pentru a nu pierde timp. Și condimente. Condimente: frunză de dafin, piper negru, ceapă, rozmarin și oregano. Și de asemenea cimbru. Cimbru pentru lustruirea gustului cărnii. Să pornim la lucru. Înainte de toate trebuie să pregătim carnea. Prelucrată cu focul ca să înlăturăm toate penele care nu au fost luate în prelucrarea inițială. Nu ne grăbim, fiecare pulpișoară în parte este prelucrată, fiecare aripă. Procedura nu este anevoioasă. Însă fiți atenți la foc. De asemenea, și cucoșelul nostru îl pârlim. Se vede că gospodina care a pregătit era iscusită, deoarece nu avem ce pârli. Găina este curățită. După ce am pârlit găinile, se taie găina în două. Ceea ce este de sos și anume grăsimea se înlătură. Dacă așa, nu vă temeți, puneți suflet și totul se va cucoșel. De asemenea, se înlătură grăsimea. Nu vă temeți să o folosiți când încingeți ceaunul, deoarece grăsimea de pasăre
foarte benefică la pregătirea alimentelor necesare. După ce am pregătit toate ingredientele, aprindem focul și instalăm ceapa și carnea mea. Aprindem focul și punem carnea și ceapa în ceaun. În ceaun adăugăm grăsimea care a fost tăiată de la găini. Wow! Ce frumos se topește! Anume se topește grăsimea în ceaunul care a fost prelucrat ieri pentru prima utilizare. A fost foc încet, topim grăsimea. De asemenea, putem adăuga ulei de floarea soarelui, 150-200 de mililitri, și încingem bine uleiul. În uleiul încins adăugăm ceapa care a fost tăiată. Uitați-vă că așa facem o pernuță din ceapă și deasupra adăugăm carnea, care înainte de a fi pusă trebuie condimentată, și anume cu piper negru, punem piper, nu jălim, gustul nemaipomenit a mâncării date depinde în mare parte de condimentele puse. De asemenea, sărăm carnea și o punem în ceaun. Să nu-i fie urât găinușii, îi punem și cu cocelul în spate. Așa, la temperatura constantă, la un foc mic, timp de 2 ore, lăsăm să se prepare găinușa. Ulterior vom gusta la sare, dacă fi necesar, vom băga sare și cimbru și oregano după gust. De asemenea, astupăm cu capac și așteptăm. Oare ce garnitură să pregătim pentru mâncarea noastră delicioasă? Cartofi, orez sau griș? De toate sunt satul. Ce ar putea să facem? Wow! Niște tăiței de casă! Păi membrul echipei noastre, Galina, care e soția mea, face niște tăiței de casă. Păi dați să o invităm pe ea să ne ajute. Galina! Bună ziua! Îmi pare foarte bine că astăzi am fost invitată și eu, ca membru a echipei, să ajut soțul și o face cu mare plăcere. Tăiței de casă, pentru multe gospodine, ar fi o mare provocare, poate ceva timp necesită. Pentru mine e floare la ureche. Să începem! Am găsit în frigider
și ouă de găină și ouă de prepeliță. Și am zis că, de ce nu ar merge ambele? Să începem! Întâmplă în ceaunul nostru. Wow! Ceapa a dat drumul la soc și încet se năuși. În acest moment adăugăm o crenguță de cimbru și niște frunzulițe de dafă. Și astupăm înapoi. Iată și tăieței mei în mai puțin de o jumătate de oră. Urmărind cum taie tăieței soția mea, mi-a venit în cap să modific receta bunicii. Suntem în anotimpul vară. Avem o grămadă de legume în Republica Moldova. De ce să nu punem niște ardei, proaspeți rupți și niște roșii? Cred că gustul doar avea de câștigat. Luăm niște gogoșari. Da, uitați-vă ce gogoșari. Da, uitați-vă. Și o roșie din grădina mamei. Și niște ceri. Ia priviți ce crenguță. Și pentru un colorit mai deosebit a mâncării pregătite, vom tăia și cere galben. Filiem ardeiul și roșia ruptă din grădină. Tăiem de-a lungul. Înlăturăm pelicica ouă. De asemenea și tomatul. Înlăturăm partea verde și tăiem felii. Feliile de ardei și tomate le adăugăm în ceaun. Le adăugăm în felul următor, ca pe perimetru să fie câte o felie de ardei și câte o felie de roșie.
Pentru frumusețe adăugăm și crembuțele de ceri. Pentru a condimenta mâncarea noastră, este necesar să adăugăm rozmarin și oregano. Precum și 3 căței de usturoi pe care îi mărunțim. După ce am filat usturoiul, îl adăugăm în carne. De asemenea, adăugăm rozmarinul și oregano. Și ascultăm cu capacul mai departe. La finele pregătirii adăugăm în ceaun verdeață, pătrunjel și mărar tăiat măricel, punem capacul și scoatem ceaunul de pe foc, lăsându-l 10-15 minute ca să tragă mâncarea mirosul burenilor puse. Pe plită punem ceaunul pentru a fierbe tăiței galine. Adăugăm apă, și așteptăm să fiarbă. Când a fiert apa, adăugăm sare pe gust și tocmăgei de casă tăiați. Tocmăgeii îs gata fierți. Din ceaun îi turnăm în drușleac. Clătim cu apă rece. Și aceștia sunt gata pentru a fi serviți. Ajuns și la etapa finală. Tocmăgeii fierți și pregătiți și scurși îi punem în farfurie. Uitați-vă cum ceapa toată s-a topit și s-a primit un sos delicios. Care este servit vă dorim poftă bună! Aceasta este rețeta propusă pentru astăzi. Mâncați din ceaun, mâncați sănătos, mâncați cu savoare la maxim și ne revedem
la următoarea rețetă.